Salut și bine v-am găsit la un episod. De data asta ne jucăm Counter-Strike. Mamă. Ne-au rupt. Ne-au gata. Ne-au căpăcit. Mamă, ce castană. Nu. La milimetru! Milimetru! Oh my God. Unu. Bomba aici. No. Bun. Am câștigat prin surrender. A dat surrender. Și? Da, mă băieți, cam atât cu acest episod, sper că v-a plăcut. Eu sunt Diox și dezamăgit că am luat Golnova 1, dar o să creștem noi ușor. Nu uitați să apăsați butonul de like, de subscribe, m-ar ajuta foarte mult. Un share să vadă și prietenii voștri și ne vedem în următoarele episoade. Salut!